Spre Zlatna. Va pleca un divizion din regimentul de Toscana. Mai departe, te rog. Pressburger Zeitung. Tragedia Transilvanei cauzată de situația împovărată a țărănimii. Vineri Zeitung prezintă evenimentele. Politische Jurnal din Hamburg. Horea vorbește bine germana. Citește autori clasici germani, spun persoane care l-au cunoscut îndeaproape la Viena. Oberpostenter Zeitung, Frankfurt. Horea purta asupra sa un prețios juvaier, sigiliul noului său regat, Dacia. Spre miercurea va pleca o companie din regimentul românesc de grăniceri. Se va verifica gradul de pregătire a acestor unități și fidelitatea lor. Mai departe, te rog. Ideea care se desprinde din Gazette de France, Journal de Genève, Weeklies, News, un ziar flamand, Gazeta de Madrid, Notiții del Mondo și diariul Estero din Milano este că rescularea din Transilvania este legitimă, căci sclavii dezlănțuiți sunt cu atât mai neînduplicați în ura lor, cu cât stăpânii inumani au apăsat mai mult jugul. Domnilor, majestatea sa lucrează. Ne umilește. Nu știu de ce trebuia să ne arătăm în fața neamțului ca niște pohoți. Să vadă unde ne-a adus ura sa dementă împotriva nobilor din Transilvania. Dacă nu ne primește nici azi. Vom sta aici oricât, până vom muri de foame, pe pragul său. Excelența sa, prealuminatul domn conte Anton Iancovici. Da, continuă.
Der Deutsche Mercur din Weimar. Nu se știe cum se va sfârși drumul de erou al lui Horea. Sperăm că nu va fi schingiuit și nu va sfârși ca altădată Thomas Münzer, eroul războaielor țărănești germane. În fața majestății voastre, cu neputință. Da. Întrucât scenele de balet întrerup acțiunea și aduc o notă de frivolitate, propunem, subliniază acest cuvânt, eliminarea lor din operele ce vor fi reprezentate. Am ordonat medicului nostru personal să vă spună adevărul despre starea în care vă aflați. Scumpul meu conte. Îl cunoșteam și fără acest gest de atenție din partea majestății voastre. Pallida mors egve pulsat, pede pauperum tavernas, regum vetures. Dacă ar fi vorba de altcineva, s-ar putea crede că e un gest crud. Ești condamnat, frate. Fii liniștit, și ei sunt. Vreau să-ți cer o favoare. Te ascult, frate. Te afli în fața marelui necunoscut. Un prag, o culme. Cine poate ști? Poți privi frământările și patimile omenești cu seninătate. Da. Vreau să-ți încredințez funcția de comisar imperial și regal în Transilvania pentru perioada anchetei. Prin investigații personale să stabilești cauzele acestei răscoale. Le cunoaștem, frate. Încăpățânarea unei nobilimi reduse intelectual și cu moravuri sălbatice de a se crampona de privilegii învechite. Știu? Dar trebuie să existe o consemnare exactă. Nu atât pentru istorie, nu. Pentru mine, în primul rând. Eu trebuie să știu de unde și cum a început. Vreau să aflu resortul secret al acestei furtuni. Nemulțumire este peste tot în Europa. O simt, o aud, o pipăi zilnic. După câte știu, țăranii au acceptat armistițiul de 8 zile propus de colonelul Vaida. Din moment ce răscoala s-a oprit din iureșul ei inițial, s-a și isprăvit. Pregătiți brevetul de general comandant al regimentului de dragoni Württemberg pentru colonelul Xavelius Vaida Pustahaza. Da. Răscoala e ca și terminată. Urmează potolirea ei. Rutina nu te privește. Eu vreau țesătura, mecanismul ei secret. Pentru că niciodată, mă înțelegi, niciodată să nu mai... Eu fac dreptatea, nu supușii mei, și o fac singuri. Pentru asta trebuie prinși conducătorii. Aceasta este misiunea ta, frate. Dar vii. Cu orice preț vii. Mai ales Horea. Soarta lor? Lecția primită de nemeșimea incultă, arogantă, rebelă, refractară reformelor mele a fost binevenită. De parcă acest Horea mi-ar fi ghicit gândurile. Numai că cel care este în stare să ghicească gândurile unui rege e primiștios. Soarta lor o vei hotărâ tu, frate. Cu luciditatea și de partea viziune pe care ți-o poate da numai apropierea sfârșitului, dincolo de care noi doi știm că nu mai e nimic. Adio, frate. Mulțumesc majestății voastre pentru această supremă dovadă de încredere.
Dumneavoastră, conte, v-ați fardat? Nu mi-aș fi îngăduit să ofer majestății voastre imaginea decrepitudinii umane. Pentru nobilii refugiați în cetățile Devei și Hunedoare se va plăti zilnic câte 17 creițari, sumă ce va trebui restituită visteriei imperiale de îndată ce liniștea se va fi înstăpânit din nou. Majestatea sa imperial regală și apostolică, împăratul Germaniei, regele Ungariei, Boieniei și Ierusalimului, arhiducele Austriei, ducele Burgundiei, mare principe al Transilvaniei. Contele Caroi solicită cinstea de a prezenta înaltei bunăvoințe a majestății voastre doleanțele și gravaminele nobilimii transilvane. Sacratisima Maestas, focul și prăpădul scade plebea românească rebelă, pustiitoare, prădătoare, incendiatoare și ucigașe, pe cei mai mulți nobili, floarea și decorul Transilvaniei, la extremă pustire aduși, încă nu s-a potolit. În fruntea a fost și este pestilentisimul rebel, Urs Necula, Zis și Horea, care cu nerușinare se pretinde autorizat de maestatea voastră la comiterea unei asemenea atrocități, nemai întâlnite în istorie. Vă botezați într-o iobăgie? Da. Cum să-l cheme? Cum să-i cheme? Vasile! Gheorghe! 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 Atunci să vă cheme Adam și Eva. E bine? Da, și vă mulțumim. Hai să vedeți și voi cum e viața noastră! Bună ziua, oameni buni! Orice armistițiu, orice tratative cu plebea românească sunt o greșeală. Părinții noștri, încă de la sosirea lor în Transilvania, văzând firea acestei plebe, judecară cu înțelepciune că numai pedepsele cele mai severe o pot ține în ascultare și la îndatoririle sale. Aici e casa lor! Asta e casa voastră. Ți-ai însuși repede manierele țărănești. Iartă-mă, dragostea mea, iartă-mă lumina ochilor mei. Vei supraviețui. Dar cu libertatea care li s-a dat prin noile orânduieli imperiale, izvorâte dintr-o bunătate augustă. Dar acest neam este în afara culturii moravurilor? Destul. Și n-ați înțeles nimic. De ce această ținută de saltimbanci boemieni? Pentru ca majestatea voastră imperială să poată să-și dea seama de visul până la ce grad de mizerie a fost adusă credincioasa nobilime a Transilvaniei. Credincioasă? Credința față de coroană? O minimă inteligență și bună cuvință ar fi pretins să aplicați reformele ușurătoare. Voi însă, prin robote excesive, la bunul vostru plac, fără rând și fără noimă, iarna și vara, ați luat supușilor voștri tot timpul de lucru. Voi pedepsi fără cruțare pe cei ce au nutrit nebunescul vis de a-și face dreptate singur, dar câte victime au fost?
117 nobili au avut neplăcerea de a fi uciși, majestate. Față de modul contrariu intereselor voastre cu care i-ați tratat, e puțin. Dar umilința. Dar umilința noastră. Mândria noastră. Contesa Palfi Agnes. Domnilor, audiența s-a încheiat. E nebun? Măs a fost o târfă, iar el e nebun. Temeni? Insanissimus. Măsoară-ți vorbele! E limpede. Horea nu minte atunci când susține că s-a răsculat cu aprobarea lui. Contesă, nu trebuia. Au început să se întoarcă pe la casele lor. Răscoala s-a terminat. Acum ne așteaptă partea cea mai grea. Eradicarea ideii de răscoală. Subtilitățile filozofice îmi scapă, excelență. Eu sunt militar. De origine română, se pare. Îndepărtată. Ceea ce nu m-a împiedicat să-mi fac datoria cu tunurile atunci când am primit ordinul, excelență. Dar nu vă făceam niciun reproș. E o origine nobilă. Rușine! Rușine! Se întorc și nobile acasă, excelență. Numai că ei nu ne salută. Care sunt sentimentele domniei voastre, excelență, față de acest Horia? Acelea pe care am ordin să le am, excelență. Vă întrebam de sentimentele personale pe care le nutriți față de el. Respect. Îl consider un brav ostaș. Primejdioasă sinceritate, excelență. Am luat toate măsurile pentru prinderea lui. De altfel, sper că la primul popas care nu poate fi prea îndepărtat, o să avem vești pozitive, excelență. Prindeți-l! Prindeți-l! Iată că nu toată lumea are sentimente simpatice față de misiunea noastră. Prindeți-l! Lăsați-l, excelență. E inutil. De-al după primele semne, ne apropiem de popas. O gustare pentru excelența voastră. Mâncați, excelență. Pe mine nu virtutea mă face frugal, ci neputință. Un pahar cu lapte călduț îndoit cu apă. Au fost prinși capii răscoalei? Încă nu, excelență. Și aici? Ce se petrece aici? Raportați, capitane. Capitan Heinrich Pfeiffer, din regimentul de Vins. După procesul celor acuzați de fără de legi, se citesc sentințele, unele din ele urmând a fi executate. Scaunul de judecată a fost alcătuit de vicecomitele Forăi, baronul Kemeny, contele Perețoi și burghezii Măieriu, Cosma și Hupschenberger. Apropiați-vă, domnilor. Domnii din scaunul de judecată au avut de suferit de pe urma rebelilor personaliter
Conform ordinului expres a maestății sale, am asistat la toate interogatoriile care au avut loc, fără aplicarea metodelor extraordinare. Numai benignum examen, excelență. Pentru fiecare caz, martor nepărtinitor. Ce e asta? Laptele pe care excelența voastră a binevoit să-l poruncească. Sentințele. Sunt Silaghi Ignaț, notarius. Mă recomand atenție excelenței voastre. Ion Lupenci din Petriș, 33 de ani, înainte mergător la arderea curților nobiliare, să-i se taie capul în fața satului Petriș. Crăciun Păcurar și Toma Bighișan, Mihai Marian și Sandu Toader, să li se ardă corpul pe rug. Mulțumesc. Mă slobod pe el de excelență. Eu nu lucru noaptea. Eu nu-s șuster. Eu mi scălău meșter. Scuzați, excelență. Executorul sentințelor și-a pierdut răbdarea. Trebuie să decapiteze aici pe Gheorghe Brănișteanu, judele din Conop, care a dat primul semnalul răscoalei, bătând cu toiagul în poarta castelului ca să execute acea poruncă mincinoasă a împăratului de-i distruge pe nobili. Meșterul executor refuză să lucreze pe lumină slabă, spre a nu chinui în mod inutil pe condamnați. O probitate profesională lăudabilă. Sentința e corectă? Da, excelență. Procedați. Suntem aici pentru aplicarea riguroasă a legii, nu pentru disturbarea ei. Brăniștean Gheorghe! Să stai liniștit, că dacă nu mă faci să smintesc, atunci nu suferi. Dacă asta e dreptatea împărătească, atunci tăiați-mă și pe mine. Și eu am spart ușele castelelor. Și eu am beut vinul grofilor. Și eu l-am găzduit pe Horea și Cloșca și Crișan. Și eu am botezat Nemeș într-o iobăgie. Tăiați-mă! Dacă lucrurile stau așa cum mărturisiți, veți fi pedepsit, pater. Nu însă înainte de a fi judecat. Pereat mundus, fiat justitiam. Și tu ești grof, conte Iancovici. Nu poți fi jude între grof și noi. Nemo esse iudex in sua causa potest. Păreați de rit ortodox, pater. De unde știți latina? De la strămoșii mei, domnule conte. Splendid răspuns. Geamul de la caleașca excelenței voastre a fost înlocuit. Era așa de bine la foc. Male soada frigor. Excelență! Excelență, îmi cer iertare. Nu dormeam, excelență. Au fost prinși capii? Horia a fost prins? Încă nu. Dar au sosit cei care sunt dispuși să-i prindă. Aprindeți lumânări, domnule secretar. Aduceți-i să-i cântăresc. Dânsul este Anton Melzer, pădurar pe terenurile imperiale și el prăduit de răsculați. Iar dânsii sunt foști răsculați pocăiți, frații Matieș, frații... E mai bine să lăsăm asupra numelor vărul pudorii. Presupun că au de răscumpărat unele mici păcate. Mici la dracu! Să iertați luminăția voastră. Ăsta, Mate Ioan, mi-a luat tot din casă. Ce n-a putut să ducă, a sfărămat. Și atunci cine garantează de noua lor fidelitate? Eu.
Eminența sa, episcopul Gideon Nichitici. Mă bucur, mă bucur. Prețiosul ajutor pe care l-ați dat cu ocazia armistițiului, majestatea sa vă transmite grațioase mulțumiri. Slujesc cauza celor păstoriți de mine, așa cum cred de cuvință. Poporul român încă nu știe să aștepte. Neamul acesta îndelung suferitor, nu prin răscoale, nu prin violențe se poate ridica, ci prin o răbdătoare și o sârguincioasă cuvință. Doar țăranul român, Iobag, mai poate? Ce să aștepte? Milă și bunăvoință? A cui? Și oare în fața cuvincioasei sârguințe se va îndupleca inima nemeșimii? Coborâți, domnule secretar. De acum înainte veți călători lângă vizitiu. E român. Tatăl lui și 2 unchi au fost decapitați la Deva, fără judecată. Altfel, un secretar neprețuit. Eminențe Nichitici, mă tem că sfântul nostru imperiu e un cazan în care fierb, în mod inutil și primejdios, patimi, interese și popoare incompatibile. Al căror potrivnic este acest Horea. De aceea am deschis sufletele acelor țărani să dea ajutor la prinderea lui. Inima nu mai e cea de altă dată. Oare? De ce ai bătut pace cu ei la Tibru? De ce ai primit pacea lor? Pentru că n-am primit carte la vreme de la dumneata. Oamenii erau obosiți și flămânzi. Stăteam de 2 zile acolo pe vale și oamenii nu știau ce să mai creadă, că nu mai venea carte de la dumneata. Da, cine știe ce mai fi și pe acasă. Dacă mi-s plecați de 3 săptămâni ca ciobărgare, cum zicea asta, Grofița Trăicescu, săraca, înainte de o tăiară. Fă destul, ai? Stai cu toporul. Ați mâncat, ați beut, ați dat foc. Acum gata. O, nu, nu. Am zis și eu așa în prostia mea cea mare. Dumneata ești căpetenia? Am venit să vă ascult doleanțele, plângerile.
Nu le știți? Ați primit cartea lui Horea? Ba, spune-le lui domnul general, să le mai aud odată. Spune lui domnul ofițer! De ce să nu le audă? De ce v-ați adunat atât popor? De ce v-ați ridicat? Să fie sloboziți toți prinșii noștri! Să fie sloboziți toți prinșii noștri! Pentru că toate drepturile noastre ne-au fost călcate în picioare. Iar învoierile pe care le-am făcut cu ei, de voie sau siliți, și plăcerea lor călcată în picioare. Iaca, domnule ofițer, noi stăm de vorbă aici despre pace, de ale noastre. Și colo Nemeș o trage cu urechea. Am venit să vă dau bani în fața domnului colonel, să vă ocoliți pe mine și viața mea. Cum poate fi pace? Cu cine? Între ei și noi? Eu însumi, arhipăstorul vostru, am venit părintește să vă învăț și să vă arăt că milostiva împărăție au dat iertăciune tuturor. Este împăratul nostru, Iosefus Secundus! Ca această milă, îndurare și înțelegere părintească să se reverse asupra voastră, vă poruncesc, fiii mei, să vă duceți la casele voastre. Și să vă întoarceți aici, peste 8 zile, împreună cu șefii voștri cei adevărați, de care ascultați de bunăvoie și o să ne înțelegem. N-ai avut ce face. Cum să fie înțelegere între el ce are și el ce nu? El cu puterea și ăla slab. Eu am știut. Numai minciuni și înșelătorii. Dar vezi, oamenii, eu am crezut că... Să nu ridici vorbă grea asupra oamenilor. La unii le-a fost dor de prunci. Alții s-au săturat de dormi prin fric și ploaie. Câțiva s-au speriat de ce-au făcut. Dar nu s-au lăpădat de noi și nu ne-au vândut. Voi cine sunteți? Au trecut cele 8 zile. Ne-am întâlnit din nou. Să iasă căpeteniile. Voi sunteți căpeteniile? Trimișii oamenilor. Veți merge cu mine la Deva. Acolo vi se va transmite, vi se va zice porunca împăratului.
Porunca ori răspunsul împăratului? Porunca ore. Aduceți 3 cai pentru acești oameni. Apoi, domnule ofițer, noi singuri atâta drum nu putem face printre cătane străine. Cătane împărătești, moșule. Iar dacă mergem cu toții, calminter cum? Apoi nu putem răspunde de faptele lor nici la dus, nici la întors, întrucât au nevoie de hrană și de adăpost. Sufletul vostru al căpeteniilor nu-i curat de vreme ce nu îndrăzniți să veniți singuri. Și totuși chiar asta mă bucură. Înseamnă că voi știți, vă dați seama că ați păcătuit prin fără de legile voastre. Dintre noi nu a păcătuit nimeni, numai dacă ai păcat să-ți cauți dreptatea. Pentru domniile voastre o fi, pentru noi ba. Vă somesc să arătați aici, de îndată, poruncile scrise pe care pretindeți că le aveți, pe care ziceți că le aveți de la majestatea sa împăratul și cu care ați amăgit mulțimea neștiutoare. Ești preminic, dumneata, în rang ca să le poți vedea. Se poate. Atunci binevoiți să poftiți cu mine voi aceștia 3 și să le arătați cui veți crede că e demn. Arată-ne scrisorile împăratului. Arată-ni-le nouă, dacă n-ai vrut să le arăți la Don Ghinărar. Poftește, Mătieș. Nu știu a citire. Ce rost mai au scrisorile? S-au văzut! Împăratul e un mincinos! Lor fi cumpărat grofii! I-or fi băgat vreuna de-a lor în așternut! Tânără! Ne-ai mințit! Ne-ai mințit! Cum n-a mințit tata, mă, cum te cheamă? Cum n-a mințit, mă? Nouă ne merea bine și el a zis că ne mere rău? Noi nu mai știam de fericire și horii au zis că ducem viața de câine? Cum ne mințit, mă? Lasă-l! Armele le-om pune jos pe cele stricate. Iar pe cele bune și pulberea le-om ascunde, cum știm noi să ascundem când vrem. Cose și suliți ne-o mai face. Iar lucrurile de pradă eu zic să le dăm înapoi. Nu ne șede bine nouă în haine grofești. Iar pe cei ce vor mințit, cum aș fi de o pildă eu, dacă voi credeți că e bine, ia că suntem aici. Merem și ne dăm prinși singuri. Nu! Ore, eu de la tine vorbe slabe până amu n-am auzit. Duceți-vă. În munți suntem cu toți la noi acasă. Vă așteptăm la primăvară. Cu astea împărătească nu ne putem bate. Cum nu? Deocamdată. Ial,
Mulțam. Dar aici în munți, unde nădăjduiesc că suntem la noi acasă, îi putem roade ca apa malurile. Tată? Tată, lasă-mă să vin cu dumneata. Fiule, cine știe dacă noi doi o mai sta vreodată la masă? Să ne cinstim unul pe altul. Ține, altceva n-am ce-ți da. Rămânem aici peste noapte. O să adun eu niște lemne. Mult mai e până la primăvară. Urmele. No, pentru asta, Mateș, Ioan, te iert de toate lucrurile care mi le-ai furat din casă. Cu ce am primit noi acum? Altfel, măi. Șandor. M-ai strigat! Visata moare! Poruncește, gata sunt să mor. Ia pendula, du-o afară și aruncă-o în latrină. Știți, contesa nu suportă niciun lucru pe care l-au atins mâinile murdare ale valahilor. Știu că întreaga familie a fost în mâinile valahilor. Presupun că aceste mâini v-au atins, fie și fără voie. Ați avut de suferit de pe urma tumultului, domnule conte. Priviți în jur, excelență. De aceea ne-am permis să vă invita în aceste ruine spoite la iuțeală, spre a vedea. Ne-au luat tot. Ce n-au putut căra, au distrus. Important este că ați scăpat cu viață. Numai pentru animale viața e bunul cel mai prețios. Vă cheamă Horea! Ieșiți, bă! Vă cheamă Horea! Puneți mâna pe topoare, pe furci, pe coase! Haide! Haideți! Ieșiți, bă! Puneți mâna pe furci, pe topoare, pe coase! Haide, bă! Ieșiți, bă! Vă cheamă Horea! Agnes, tu n-auzi ce afară? Hai să plecăm până mai avem vreme. Șandor, fac apel la puterea dumitale de convingere. Agnes, plecarea ta, zână, nu este fugă, ci doar un zbor printre nouri de lebădă blândă. Du-te dracului. Cum nu înțelegi tu, un palfi, că dacă îi sfidăm, dacă le arătăm că nu ne e teamă, nu vor îndrăzni? E plebe! Se teme de ceea ce nu înțelege. Și dacă mă silești să plec din fața acestor,
Noi niciodată nu vom mai fi împreună. Mai degrabă cu un țigan decât cu dumneata. Ei așteaptă să plecăm noi. Dar văzându-ne drepți, demni, la locul nostru, nu vor îndrăzni. Furia plebei zadarnic locotește, tu tragi doar spada. Arpad fi fulger. Și Hidra intrava în negrelei bezne. Bine. Fie voia dumitale și a lui Dumnezeu. Ce-i cu voi la beutură? Tu, Jude, aici șezi? Nu în mijlocul oamenilor. Fiți liniștiți, stăpâne. De când a început turbarea prin împrejurim, le tot spun că-i vai și amar dacă... Da, n-aveți grijă, că tare le sunteți dragi. Și voi? De ce nu sunteți la posturi? Cu armele în mâini. Să vă vadă, să se teamă de voi. Poftiți să beți un pahar cu noi înălțime. Ildicu! Volodar! Copii, unde sunteți? Copii, unde sunteți? Ce zblând picior? Ăstea nu streburi de prunci. V-ați tot lăudat că așteptați. Și acum stați? Acum musai să plătim. Porunca împăratului sună astfel. Suflet de grof să nu mai rămână în țară. Pe Mureș, pe Crișuri, pe Străi, ard castelele. Și voi? Ori poate n-ați auzit porunca. Ori poate țineți cu grofii. Au miluit prea tare. Vă e prea bine. Pe unde am trecut i-am dat pârjolului. Și asemenea și de-am înainte. Dar voi să știți, cine s-o ține deoparte, când neamul tot se scoală, pe acela l-om însemna cu asta. Zici că ai porunca împăratului. Unde-i? Poți să o arăți? Pe asta o cunoști? Pune mâna pe ea, vezi că e de aur. De unde de aur dacă nu de la împărat? Ha? Moșule. Crucea o văd. Crucea-i cruce. Dar am fost auzit că împăratul da și scrisori. Dacă sunteți buni să le arătați. Nu de alta, dar să fie toate în bună rânduială. Ia ca moșule. Ia ca moșule și hârtiile. Să-ți poți căta dreptatea în bună rânduială. Nu știu a citire. Știa citire, nu? Multă răbdare ai, pace, Hore. Musai. Musai să avem răbdare până ce ne pierdem răbdare. Poate că e altcineva care știe a citire. Eu știu a citire. Văzând eu împăratul, prenumele meu Iosif, toate poruncile ce le-am dat pentru usurarea supușilor mei au fost ascunse de către grofi și de către slugile lor. Și de către slugile lor. Nu numai că nu le-au dus la îndeplinire, m-au făcut dimpotrivă decât am spus eu, Iosif, împărat. Drept
care vă poruncesc. Dacă mă iubiți și dacă vă iubiți pe voi înșivă, să vă sculați îndată și să-i stârpiți de grabă. Dar fără voie de la împărăție, nu suntem în stare, ha? Și ce-ți aflat de la împăratul? Că ni-s flămânți și batjocoriți și că rădăm ca proștii, că suntem mulți ca iarba, iar grofii ca broaștele în cristelniță. Asta să-l învețe pe noi împăratul? Haideți! Lasă-mă că te ucid! Copii! Ce au ei cu copiii? Ce să aibă cu copiii? Nu le-au făcut copiii nimic. Nebuno! Nu înțelegi că pe noi vor să ne omoare? Îi găsim noi. Bau! Mama, de ce le jucăm? Îngerii mei, mielușenii mei. Tragem în ăștia. Ne mănâncă de vii. Ce-i bace, ore? Ce să fie, mă uit și învăț. Iară vorbești în pildă. Nu-i nicio pildă. Încerc să învăț cum e sufletul oamenilor. No! Și nu? Iar ați făcut îngace! Ați ajuns la poarta grofului și v-ați oprit? Și de o poartă vă temeți! Nu, asta am vrut să văd. Ce mai zici, tată? Ești mulțumit de mine? Ai mai crescut, mă? Și ai mai slăbit? Dar păi cum? Să tot mergi din sat în sat? Știi că mi-a plăcut cum puști. Și mie. Taci, m-au plătit și să mor. Dați mă, oameni buni, vă deschid eu, nu o stemiți! Eu-s Bulls Grigor! Intrați, fraților! Toți? Frate, vino încoace. Frate bun mi-ai fost și m-ai bătut. Frate bun mi-ai fost de o mamă și un tată și m-ai asuprit. Slujba, frate. Și eu îmi fac slujba mea. Să nu te ierte.
Ce faci, mă, acolo? Dă-te la o parte! Ce bătieși! Eu vorbesc numai cu mai marele vostru, Vino! cu Horia. Care sunteți? Dar tu care crezi că îi? Domnia lui. Zi ce ai de zis. Doar ai fost judele satului. Cum i-ai apărat pe oameni? Cum i-ai ajutorat? Îi căutați pe grofi? În genunchi. Nu-i găsiți. N-aveți cum. Dacă vă duc la ei, mă iertați? Dar ce rău ai făcut ca să te iertăm? Și-or făcut ascunzătoare încă de-amu câțiva ani de când s-o aflat că Dragu și scump nos Horea o fost la împăratul. Hai zi odată și nu te mai ocoși, unde-s? Haideți, fraților, după mine să le bem sufletul. Uite, acolo. Cucu! Bau! Știți ce mă mir eu? Că oameni ca mine, ca tine și ca dumneata, ne-am temut de unul ca ăsta, care nici pe stăpânii lui nu i-a slujit și o dat pe mâna noastră să-i omorâm. Unul ca ăsta, o nime! Hai, Horia și Cloșca au fost prinși. Sunt duși spre Alba Iulia, prin Slatna, cu pază puternică. L-au prins! Sunt lanțuri! Domnule conte, vă implor, luați-mă și pe mine la Alba Iulia, vreau să-l văd în chinuri, vreau să-l văd umilit, vă implor! Domnule Oamenii conte... aceștia n-au înțeles nimic. Cum victum arma povit, et victor decetoria depone. Agnes, liniștește-te. Ei n-au depus armele. Și ura lor nu se va stinge niciodată. Agnes. Agnes. Bună ziua, luminată doamnă. Mamă, când începem? Am să vă fac eu semn. Doamnă, mă înclin. E mai greu de obținut autorizația de a-l vedea pe Horea înlănțuit decât pe însăși maestatea sa.
Cu toate că... Cum ați reușit? Ce întrebare naivă. Permiteți-mi să vă preced. Sub această poartă, împăratul Carol, prin care tocmai ați intrat, se află închis rebelul Cloșca Ion. Doriți să-l vedeți? Horea. Doamnă, luminate domn, ordinele sunt formale. Percheziția tuturor celor care doresc să vadă pe răufăcători. Domnul Căprar, care are aici funcție mai mare ca mine, mi-a făcut deosebită favoare de a-mi permite mie să vă percheziționez. Scuzați. Doar nu-și imaginează cineva că am venit să-i scurtăm chinurile. Drăgălași copii. Păcat. Le-ar fi făcut plăcere. Poftiți. Uită-te la mine. Mărită doamnă, orice discuție cu rebelul este interzisă. No, Shamu? Vă judecăm noi! Judecă-i Horea! Eu nu-i cunosc pe ăștia, n-or fost stăpânii mei. Ai voștri ori fost. Judecați-i voi! Dar porunca împăratului, care-i? Să facem ce credem noi de cuvință. Să piară! La moarte! La moarte cu tot neamul lor! Cum te cheamă, bade? Irimie, îmi zicea lui Oiște. Omoară-i. Poruncești dumneata să-i omor? Îi omor. Eu n-am poruncit nimica, voi ați străgat. Tu ai străgat. Omoară-i. Începe cu pruncii. Nu, vedeți așa? Atunci să le dăm drumul. Nu! Asta niciodată! Nu! După ce-o jupuit pielea de pe noi, fără pedeapsă nu se poate. Nu-i drept. Dar ce pedeapsă? Ai trăit mult, ar trebui să știi. Păi după gândul meu, cea mai mare pedeapsă pentru noi e viața. Atunci de ce nu-i pedepsiți cu o viață ca a voastră? Hai, merem. Nu te uita într-acolo. Și știi ceva? Până puneți gospodăria pe picioare, lasă pruncul la mine. El e mic, el n-are nicio vină. Vino și tu, fătucă. În sărăcia Lucie de la Nana Saveta o să muriți de foame. Cum te cheamă, drăguță? Mama, să mă duc cu Nana.
Du-te, dragă, du-te cu Nana Mărie. N-am să uit. Bai să uiți, domnule. Haideți, pruncilor, că-ți fi flămânzi. Am să fiu de față și când ai să mori. Doamnă contesă, orice discuție cu deținutul rebel este interzisă. De ce nu poftiți la masă? Mulți am, măi bine și aici. Nu te supăra că zic și eu, dar de ce mâi peste noapte la mine? Că doar castelul grofului e gol. Oamenii ori tăiat iosagurile lui Palfe și frig la ele. Nu de aceea am ridicat oamenii. Nu de aceea cură sânge ca să iau eu locul grofilor. E unul Cândea Alexa, așa-l cheamă, român de-al nostru. De-a-l ținut groful ăl bătrân la școală și i s-au turbinat creierele, și și-o zis: Candy Shandor, ai spus că-ți face trebuință un nou cu știință de carte? Ia-că-te! E bun, ori îl atârnăm de o cracă. Vine furtuna mâniei, cea sacră, eternă. Ori ești Hercul, iar coasa cea dreaptă e simbolul... Știi să scrii? Și latinește, și ungurește, și nemțește, și, desigur, și românește. Fiindcă însumi sunt excelență. Luați-l careva pe un cal. Eu pe acolo n-am fost de când sunt. Întrebarea 23. Cum te-ai încumetat să înșel poporul, afirmând că răscoala se face din porunca împăratului? Asemenea vorbe eu n-am spus în viața mea. Întrebarea 24. De ce ați scotat în comuna Mușca pe dregătorii Domeneal, Cernanski Gabriel și Aron Alexander spre a-i omorâ? Eu aceste nume nu le-am auzit niciodată. Să fie adus judele domnesc Crăciun Resiga și martorii. Îl cunoașteți pe acest om numit Cloșca Ion? Nu. Ieri, când v-a fost arătat în temniță, l-ați recunoscut? N-am văzut bine. Horea! Tăcerea ta nu are niciun rost. Îți îngreunezi situația. La întrebarea dacă știe să scrie, inculpatul susține că nu știe. Dar asta
Scrisoarea către Crișan? A? Trimisul tău a fost prins. Știindu-mi scrisul, vei cunoaște că această carte e de la mine. Dacă ferească bunul Dumnezeu îi cădea în mâna dușmanului, să nu scoți nicio vorbă. Așa am hotărât cu cloșca. Eu, Horea. Na, ce ai de spus? No. Sancta Simplicitas țărănească, crede că dacă neagă, ne pierdem vremea, excelență. A fost o mișcare spontană. Sponte sua, excelență. Credeți că armata, cu toată organizarea ei admirabilă, ar fi putut în nici 2 săptămâni să cucerească un asemenea teritoriu, fără un plan bine rumegat, fără legături ținute secret ani de zile? Asta trebuie să aflăm. Sancta Simplicitas, cunoașteți, excelență, proclamația lui Horia? Îndrăzneții filozofi de la Paris, ale căror broșuri sunt arse, cer nobililor să îndulcească soarta supușilor lor. Acest naiv, Horia, cere ca nobilime să nu mai fie. Eu fi dictat proclamația vreuna din misterioasele persoane care se spune că îl inspiră. Sali sau Roperski. Aduceți pe nobilul Candy Shandor. Mă iartă, nobil conte. Poet, ca Prometeu înlănțuit pe aspre și nemiloase roce. Eu sufăr pentru o vină ce nu am făptuit. Doar mâna mi-a scris gândul rebelului feroce. Mă tem că excelența sa, domnul general, e prea obosită ca să guste aceste armonioase versuri. Descrieți împrejurările în care Horia a dat proclamația ultimatum de la 11 noiembrie. Ați fost de față, ați redactat-o, scripta manent. Legat în lanțuri grele de calul îi mătâra acest rex dacie al plebei răsculate. Excelență, s-a purtat bine cu mine. Așa cum țăranii se poartă cu instrumentul lor aratoriu, însumi fiindu-le necesar ca instrument scriitoriu. Horia când era, când nu era. Precum un viscol aspru isca dintr-o genune, el străbătea când munții, când văile ascunse. Dar noi nu putem stabili ce a făcut și unde a fost Horea în timpul tumultuației. Ce au făcut capitanii lui? Abrudul era ținta prea sângeroasei pofte ce anima mulțimea cu lănci și mii de coase ce noapte străluceau. Crișan venea călare cu paloș nemilos, tăia în dreapta, stânga, în grofi, până la os. Iubiții mei fii, Domnul în Sfânta Scriptură au arătat voința sa poruncind să nu ucizi, să nu furi, precum și atunci când ne-au poruncit să iubim pe vrăjmașii noștri. Asta Dumnezeu numai nouă țăranilor ni l-a poruncit! Grofilor, ba! Pița faita de popă vândut! No, ăștia vin cu ale 10 porunci. Voi cu ce? Dragă și respectate domnule Crișan, noi, nemeșii din Transilvania, Ne rugăm de dumneata, lasă Abrudul, nu-l prăda, că-ți dăm bani cu vedirea, bani de aur, cât-i vrea. Mă, loazelor, mă! Banii cu care ne momiți voi sunt puterea noastră. N-avem nevoie de Și ei. atunci ce vreți? Ce? Să vă stârpim pe voi, mă! Luați-i și duceți-i la Abrud. Să-i judece Horea. Domnule capitan, ne lăsați fără apărare în fața acestor piare cumplite, mai cumplite decât hoardele vandalilor? Am ordin să apăr camera minieră. Și o voi apăra. Dar noi, femeile, copiii noștri... N-am niciun ordin în acest sens. Deci e adevărat că acest măcel se produce cu încuvințare expresă sau tacită a împăratului? Domnule conte,
Instrucțiunile mele nu-mi permit să trag astfel de concluzii. Domnule conte, domnilor, vă sfătuiesc să vă ascundeți. Unde să ne ascundem, domnule capitan? Avem femei și copii. Unde să fugim? La porțile orașului. Mânia acestui popor e teribilă, dar scurtă. O exasperare seculară îi face cruz pentru doar câteva zile. Mândra floarea nobilimii rămânea neputincioasă. O, năprasnici iureși, moții din tării se prăvăliră. Ura, precum o furtună, tot un cale spulbera. Sărmană floarea nobilimii. Marș! Pe mine mă cheamă ochiului și vă duc unde s-a ascuns grofii! După mine! O, dar groaznic fu că unguri, da, unguri se găsiră să persecute apric pe nobililor frați și să-i predea furiei rebelilor târbați. S-au băgat odată și grofii milă! Nu, iertați-mă! Nu mă omorâți, iertați-mă! Lăsați-mă pe mine! Lăsați-mă! Ieși afară, șerpe blăstămat! Nu, lasă-l pe mine! În momentul eu așteptați la cap! Seguitur superbos ultora tergo Deus. Zeul răzbunării îi urmărește pe cei îngânfați. Pe nenumărați nobili, acest zeu nu numai că i-a urmărit, dar i-a chiar ajuns. Siliți au fost să-și lepe de credința. Nu! Jurați sau nu jurați să treceți la legea iobăgească? Jurăm! Atunci veniți încoace. No, cum să-l botezăm? A? Ion! Cum a zis că-l botezăm? Ion? Nu, ești Ion. Acum să capeți țădula, te îmbraci frumos, fain, adică în haine țărănești, și în stâlpul porții pui un ștergar alb. Pe ea cum o botezăm, ha? Ana! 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 Păi Ana! Țădula! Nu-i faină? În clipa aceea, destinul și-a întors singur calea. Fata viam inveniat.
După cum excelențele voastre știu, la Deva au fost executați sub lege statario 50 de țărani. Ați stabilit numele celor care au făcut parte din acest tribunal ilegal și inconștient? Nu au putut fi identificați, excelență. Un cavaler apare pe un cal scăldat în spume. Avea un chip de înger, dar suflet sângeros. Ce faceți, mă? Îi botezați, mă? Apoi uitați-vă cum ne botează ei pe noi! La cetatea Devei ne taie ca pe vite și ne înfig capetele în pari! Atunci a apărut Horea. Oamenilor care ați fost grofi, ce vreți de la mine? Viața. Salvează-ne viața. Nu! Ba nu! Să nu rămâie ungur fără de ce îi se cuvine. Mă, Ieremie, ești beat și prost. Dar cu el ce faci? Că e ungur. Ce facem? Și cu mine ce faceți? Eu sunt John Carsferry. Apoi, părinte, ăștia sunt oameni, nu-s nemeși. Și ăsta? Tu-i sufletul lui, ăsta-i român și grof. Prințul Gabriel îl cheamă. Cu el cum îi? Păi, Hore, gândesc să-i dăm în cap. Și ăsta? Ăsta-i român. Îi Mătieș din Cărpiniș, Iobac, și ia câtă lunge trage la grofie. Cu el ce facem? Duce-se, nu. Horea avea o noblețe misterioasă, care nu era nici a rangului și nici a puterii, ci a unui fel de justiție imanente. A poruncit să fiu adus și mi-a dictat. Scrie Alexandru Cândea. Azi, 11 noiembrie 1784. Unu. Nobilii din comitat să jure pe cruce cu toate odraslele lor. Așteptați să vedeți îndată ce. Să nu mai fie obăgime. 2. Nobilime să nu mai fie. Care pe unde poate să-și găsească o slujbă și din aceea să trăiască. Acceptați, 3. Profii cu avere să părăsească pentru vecii vecilor moșiile lor, iar pământurile nemeșești să se împartă între poporul de rând, potrivit poruncii împăratului care va urma. Horea! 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 Și dumneata, nobil, deși scăpătat, ai așternut pe hârtie aceste gânduri incendiare? O, excelență, mâna mea fu doar instrumentul purtat pe alba în coală de furia mulțimii. Atât, asta. Bine, bine, poți pleca, ești liber. Excelență, excelență, omage. Nu, excelență, această mișcare nu a fost spontană. Și aceste idei, mă tem că nu au fost spulberate de ghiulelele pe care le-ați trimis asupra capetelor în care s-au zămislit. Excelență, a fost prins și cel de-al treilea la tron, Crișan. A venit să anunțe în bucurătoarea veste Popa Moise din Cărpiniș, cel care a contribuit cel mai mult la prinderea lui. Luminăția voastră, cu supunere vă aduc la cunoștință că mă cheamă Moise. Ilie Moise, din Cărpiniș. Palida mors, egve pulsat, pauperum tavernas, regum vetures.
exprimând opiniile aripei radicale și exaltate ce predomină în Marea Lojă a Franței, fratele Brissot intenționează să publice o scrisoare deschisă adresată împăratului. Prin diligența ambasadorului nostru, fratele Merci, ne-au parvenit unele excerpte. Ori de câte ori puterea se îndepărtează de la scopul guvernării, care e binele public, iar libertatea publică ajunge în pericol, poporul poate și are dreptul de a schimba vechiul guvernământ și de a așeza unul nou. Doctrina supunerii în fața unei guvernări arbitrare e absurdă și servilă. Revolta e astfel legitimă peste tot unde puterea nu e dată direct de popor, pretutindeni unde scopul puterii nu e binele general al societății, ci binele unui singur om sau al câtorva oameni. Supus de secole unui despotism crud, orb și stupid, nobilul popor român a încezit în mizerie, până când din sânul însuși al suferințelor sale s-a evit horea. I s-au alăturat oameni asupriți de toate națiile, iar împotriva răsculaților au fost trimise tunurile și episcopii. Totdeauna apar preoți pe scena politică, probabil pentru că ei cunosc perfect arta de a seduce și înșela. Fratele Brissot nu știe că majoritatea preoților de jos au luat furca și securea ca și enoriașilor. Poporul nu se răscoală decât când este oprimat. Poporul nu cere niciodată decât lucruri juste. Iar suveranii, oricât de luminați ar vrea să pară, prin însăși natura puterilor, sunt străini de producătorii. Muncile și dările pentru groși s-au făcut de 3 ori mai mari de câțiva ani încoace. În fiecare săptămână slujim 5 zile și când ne ducem acasă în ziua a 6-a ca să lucrăm oarice și pre seama noastră, iarăși nu ne dau pace. Și ne cheamă ba într-o parte, ba într-alta, fără rând și fără capăt, iarna, primăvara, vara ori toamna. Și să știi, Măria ta, că noi să cerăm, noi cosăm, noi strângem bucatele, noi le cărăm, dar nu pentru noi, tătele dăm domnilor. Unt, cărnuri, pasări, ouă, pește, alune, nuce, rășină, zdrențele de pe noi le dăm pentru morile lor de hârtie, ca să aibă ce ceti grofii. Noi cetitul, Măria ta, nu-l știm, numai unii tare puțin, cum aș fi de-o pildă eu, ursul Nicula, care de aceea m-au trimis oamenii la Măria ta. Și nu numai pre domnii rădăm în spate, ci și pe slugile lor, care ne asupresc uneori mai rău ca domnii. Cel ce se ridică de jos și uită de unde s-a ridicat, e mai rău ca groful, că e mai lacom. Altă lege decât bunul placuri reaua voința domnilor nu mai este. Cum li pofta, așa li și legea. Și peste tăte, Măria ta, ai mai grei batjocura, căci noi îi hrănim și pe cei ce strâng dările de pe spinarea noastră, pe anchetatorii care ne supun la întrebări și cazne, pe călăii care ne bat. Și atunci nouă ce ne mai rămâne, Măria ta? Să ne pustim? De pe pământul nostru să ne pustim? Sau... Sau... Faceți-o. Pentru a se spulbera zvonurile că șefii rebeli nu au fost prinși sau că prinși se bucură de privilegii speciale, vor fi purtați în lanțuri prin locurile fără de legilor lor cu pază bine întărită. Vieță cai.
Și alaltă ieri te-or căutat. Cât îi mai trăia așa în sălbăticie? În sălbăticie, cum zici, măicuță. Nu știu cât. Dar robie, nici o zi. Cum crezi tu că îl poți scăpa singur? El e în lanțuri. Oamenii sunt fricoșați. Din poruncă împărătească în fiecare sat, în fiecare zi. Îți bată iați, ba spânzurați, ba rupți cu roata. Și cum să las chinurilor? Cum să las batjocurii? Iaca, merindea de drum. Ilină, ce faci? Ai fost om bun cu mine și am fost bucuroasă împreună. Îți mulțumesc. Cum? Atunci să nu-ți tremure mâna. Noi, Ioanie, hai să ne luăm slujba în primire. Sunt feciorul tău, Ionuț. Bună seara, Ioane.
Tată, eu am vrut să te pușc în inimă, să-ți scurtez chinurile. Așa m-ai cunoscut tu pe mine, că mi-ar fi teamă de chinuri. Eu de chinuri nu mă tem. Altfel nu m-ar fi prins viu. Iar de moarte, eu, fătul meu, când am sculat oamenii, am bătut palma și cu moartea. Datorii suntem oricum. Numai că nu-i tătuna cum mori. Dar eu mă gândesc că o să am puterea să mor așa, ca să le fie rușine în veci celora pentru care îi muri, să mai trăiască cu fruntea în țărână în fața unor nemernici, în fața unor nimenea. Dar noi, doar dumneata, noi ce facem? Să țineți de viață cu dinți ca lupul de pradă, să aveți prunci mulți, să vă trageți pe brânci, să răbdați de foame pruncii, să-i dați la școli, să ajungă mai învățați decât pruncii grofilor. Iar din când în când să le ziceți câte o vorbă și de mine. Dar nu des. De ce nu des, tată? Să nu se ieftinească. Tu plângi? Tu plângi, mă? Să fie pentru cea din urmă oară, auzit, mai? Nouă să plângem nu ne este îngăduit. Am înțeles, tată. Am înțeles. Întrebarea întâia. Numele, vârsta, starea. Mă cheamă Crișan, ori Giurgiu Marcu, de an 52, supus cameral. Întrebarea a doua. Știi de ce ești aici în lanțuri? Dar pe mă cuget că nu pentru că am cules floricele prin Poieni, pentru că am scos sufletul din domni, pentru că am sculat poporul să mai fie dreptate și pentru noi. Cine a poruncit adunarea de la Mesteacăn? Eu. Dar pe ce, nu știți? Că doar n-am făcut pe ascuns. Nimica n-am făcut noi pe ascuns. Pe n-o să uite grofii multă vreme. Neam de neamul lor n-o să uite. Știi că nici împăratul nu-i poate suferi? Știu eu, numai că din alte pricini. La adunarea de la Mesteacăn a fost și Badea Horea? Da, pe cum? Să fi început noi treaba fără el, fără căpetenia noastră. Am spus fără lanțuri. Nu pot lua excelența asupra mea răspunderea ce port în fața maestății sale. Scoateți-le. Mulțumesc, excelență. Bună seara, Hore. Bună să-ți fie inima, domnule. Fii bun, lasă-mă să mă sprijin pe brațul dumitare. Nu mai am putere. Sunt pe moarte. Am rac. Toți suntem muritori. Numai că noi doi, eu și cu dumneata, suntem mai muritori decât alții. Fii bun, așează-te acolo, în fața mea. Și a lui. Îți mulțumesc, domnule.
N-ai mărturisit nimic în fața comisiei. Și ați crezut că o-i mărturisi în fața fripturii și a beuturii. Nu ca să mărturisești, te-am poftit aici. Știu, mai poftit ca să mă omenești. Ia din ce vrei, din ce-ți place. Pe mine să mă ierți. Nu din virtute, sunt frugal, ci din neputință. Vreau să zic doctorii. Și așa aș bea un pahar de vin roșu din acela. Bă, dacă tot mori, de ce nu-ți faci cheful și să bei, domnule? Nădăjduiesc să nu te temi, că aș vrea să te otrăvesc. Nu, n-aveți dumnealor voastre inima aceea. N-au pe ce să-ți poftesc, domnule. Sănătate, viață lungă, moarte ușoară, domnule. Pentru cele ce s-au stabilit că ai săvârșit, pedeapsa este tragerea pe roată de jos în sus, adică frângerea picioarelor, mâinilor. Fiecare moare într-un fel, domnule. Apoi trupul îți va fi tăiat în 4 și împrăștiat în 4 părți de țară. Înseamnă că o să am un mormânt larg. Toată țara Ardealului. Toarnă-mi și mie vin. Palida mors, ecve pulsat. Știi ce înseamnă asta? Moartea cea străvezie bate în ușa colibei săracului și la palatele regilor în același fel. Nu e adevărat, domnule. Și atunci ce credeți că i-o pus dracu să facă? Ori trimis 2 nemeși. Pe Gal Mihai din Baia de Criș și Nalații Francis din Brad, cu câteva cătane. Să-l prinză pe Horea. Auzi ce-ai putut trece prin minte? Apă să știți că ăsta au fost îl din urmă gânda lor. Că i-am făcut una cu pământul. Auzi, aci, pe Horea să pună ei mâna. Dreptatea nu se câștigă prin prădăciuni și omoruri. Dar ei grofii nu ne-au prădat. Sute și sute de ani la rând. E țara noastră cea din străbuni. De pământul nostru cel muncit cu sudoare și sânge. E muncă, de cinste, de mândrie. Și pentru toate astea spune că știu că i-ați numărat. Cât s-au perit în ridicarea norodului? Vreo 150. Cu ce cântar cântărești, domnule? Cu al rațiunii de stat. Cu cântarul pe care mi l-a încredințat împăratul. E cântar mincinos, domnule. Ca și stăpânului. Mie mi s-a făcut cam foame. Dumneitale, nu? N-au păgătit ce să vă min, domnule capitan. Bacă. Apoi mă duc să poruncesc să pregătească ceva bun. Nu trebuia să vorbești. Nici Horea, nici Cloșca n-au spus nimic. N-au recunoscut nimic. Bine, dar ce-am făcut, am făcut în fața lumii întregi. Ei vor să știe cum s-a plănuit răscoala. Care v-au fost legăturile prin toate satele. Care sunt drumurile tainice și ascunzătorile. Ca pe viitor să știe cum să preîntâmpine. Tu cine ești? Un român. Un biet român. Bine. Nu o să mai vorbesc. Acum, Bade Crișan, îi târziu. Sunt meșteri. Dacă ai vorbit, gata. O să te încurci în ce ai spus până acum. Să-i pricep.
Crișan, spaima grofilor! Îmi pare bine că nu ești încăpățânat. Și tovarășii dumitale, Horia, Cloșca, ne-au spus toți. Da, se va ține seama. Se va ține seama. De toate se va ține seama. Da, aș vrea să mai știu... Apoi, domnule general, eu stare osterit. Și mi-e foame. Da, sigur. Sigur. Mâine dimineață. Avem toată vremea. Dar să-i se scoată o parte din lanțuri. Noapte bună, Crișan. Novo, domnule, îți mulțumesc fain pentru cină. A fost bună. Și nu fi mânios că n-ai putut afla ce ai vrut de la mine. Taina asta o țin prea mulți oameni. Nu e a mea, nu e a niciunuia. E a noastră. Așa că ce-o fost mai greu o trecut. Vreme de 3 săptămâni românii nu s-au mai simțit robi. Și asta nu puteți lua înapoi. Oamenii uită, Hore. Nu ne cunoașteți, domnule, și nu ne puteți stăpâni. Numai noi ne cunoaștem, cu cele bune și cu cele rele. Iar eu n-am făcut alta decât că i-am învățat lucrul ăsta pe unii și pe alții, cu vorba bună, cu focul, cu coasa, cu înspăimântarea, ca să fie prepriceperea fiecăruia. Ca să se plăte să-mi dau eu viața. Eu, ursul Nicur, a zis Horea. Zis astfel pentru că mi-a plăcut să trăiesc și să cânt. No, hai să ieșim afară. E poruncă să lăsăm să se odihnească. Spus. Majestate, ursul Necul, a zis Horea, e o mare personalitate, emanând o forță sufletească neobișnuită, nu numai la țărani, dar și în cele mai ridicate pături ale societății. Nu poate fi cumpărat, nici făcut să se îndoiască de dreptatea cauzei sale și de mijloacele pe care le-a folosit pentru realizarea ei. De aceea, ca o necesitate politică, se impune executarea lui într-un chip înspăimântător, deși contrar augustelor voastre principii. În prezența a 3 bătrâni și 3 tineri din fiecare sat, ca prin această moarte rușinoasă, dragostea și cultul lor pentru Horea să fie nimicite pentru totdeauna. Pentru salvă, arm! Foc! Împăratul urăște fără de legea, iubește poporul,
E părintele poporului. Aici răsplata credinței voastre. V-ați făcut datoria. Această zi de sărbătoare și bucurie să rămână pildă copiilor, nepoților, strănepoților. Primiți această medalie din partea majestății sale. Eu l-am prins pe Crișan. Pe mine o să mă belească satul. Și uite răsplata aia pișpecul. Nu atât aurului de valoarea, ci grația imperială. Să păstoriți mulți ani, ținând în mână sufletele țăranilor, copii capabili de minuni și de crime. Am scăpat de iobăgie, băi, frate meu. Am scăpat de iobăgie. Dar îmbraci dracului din gură. Veniți mai aproape să vă luați răsplata. Apropiați-vă. Eu, Matias Ion, sunt slobod! Sentința în procesul intentat împotriva lui Horia, numit altfel și Ursul Necula, acuzat că a instigat turburările, s-a așezat în fruntea poporului răsculat, pe care singur l-a adunat și a pus conducători mai mici în grad. El a dat, fie personal, fie prin oamenii săi, ordine ca din fiecare casă iobăgească să vină un om înarmat și astfel, cu puteri unite, să stârpească pe toți nobilii, să le prade averile, să le prefacă în ruine toate clădirile, să-i gonească din Principatul Transilvaniei, pe care numitul Horia îl consideră de fapt aparținând românilor. Cum și este. Iertați-mă, roguvă, pe mine slujbașul, care nu-mi fac decât slujba, și mă jur că eu nu am nimic împotriva dumneavoastră. Din pământ ai fost făcut și în pământ te vei întoarce. Taci, părinte. Lasă-ne să murim în pace. Îți proști, Ioane, îți proști. De ce zici că-s? Cetatea Bălgradului. Proști, baci. Bălgradul vodă Mihai. Îl dau nouă.
Așa. Pe mine m-ați spus voi să fiu țărancă. Du-te cu bine, Ioane. Te mâni dacă te întreb orice. Eu mă mânii pe aceia care nu întreabă. Aceia-s pietre, nu oameni. Și eu aș întreba, dar n-am pe cine. Împăratul. El cum e? Are coroană pe cap și barbă albă, așa ca bunul Dumnezeu? La ce-ți pasă ție cum e împăratul? Nu aveți că te-ai mâniat. No, hai, întreabă. Și chiar așa s-a zis el de metale, horea, urneculă, scoală oamenii și străpiți-mi pe grofi. Tu crezi, mă, Ioane, că împărații și ei mari vorbesc așa de-a dreptul? Așa vorbim noi, mă, țăranii. Împăratul, să știi și tu, când îi avea de-a face cu el, are vorbă încurcată. Dacă iese bine, fala și cinstea aia lui. Dacă iese rău, n-ai preceput tu ce-o zis el. Da, când, Doamne, iartă-mă, o stai eu de vorbă cu împăratul? Odată trebuia să înceapă. Oricum, da să înceapă. Ce-i rău în robie nu e atâta robia. Rău e că dacă trece prea multă vreme, omul se învață cu ea. Cu robia, cu frica, cu supunerea, cu sărumâna. Să fie batjocorii și să nu-i mai pese. Să învață ca pasărea cea proastă cu colivia, care uită și că o știu zbura oare cândva. Sau să teme să nu afle stăpânul că nu uitați să zboare. Numai că amu, cu voie de la împărat orba, am învățat că se poate. Am înțeleg că împăratul ești dumneata.